Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine v-am regăsit în emisiunea Prin Plan. Isabela Neagu, ca de fiecare dată, este alături de dumneavoastră. De această dată cu o ediție specială, absolut specială, pentru că este vorba de sănătatea noastră și de cum ne poate ajuta natura să reglăm toate acele mici probleme pe care le avem fiecare dintre noi. Alături de noi în această seară avem bucuria să fie doamna doctor Mihaela Olaru, medic generalist, fitoterapeut, și mai multe o să te rog, pentru că noi am discutat și înainte, să ne povestești tu puțin despre tot ceea ce înseamnă activitatea ta profesională de până acum și faptul că îndrumi oamenii pe drumul cel bun, inclusiv din punctul de vedere al unui psiholog, ceea ce înseamnă că oamenii vin cu maximă încredere la tine și folosesc ceea ce o să le pregătim, o surpriză telespectatorilor noștri, și o să le prezentăm două produse absolut minunate. Numai că o să trebuiască să stați alături de noi până în partea a doua emisiunii și întâlnirii noastre din această seară. Acum, Mihaela, o să te rog să ne spui puțin despre tine și despre faptul că ajuți oamenii să îndrepte ceea ce nu este bine în sănătatea fiecăruia. Da, mulțumesc de invitație. Da, într-adevăr, vreau să combin lucrurile. Noi suntem creați să ne autovindecăm, dar am uitat asta. Suntem creați să întindem mâna și natura să ne dea, să ne ofere. Exact. Dar, de fapt, uităm că avem această putere. Uităm că avem această putere de a ne duce în natură și de a lua de acolo și preferăm să suferim și să căutăm acolo unde nu trebuie să căutăm. Tratamentele naturale sunt combinate foarte, foarte ușor cu tratamentele alopate, pentru că alopatul este un tratament bun, care vine atunci când avem nevoie. Că ne-a crescut tensiunea, că avem o infecție urinară și avem nevoie de antibiotic, că avem o infecție la nivelul laringelui. Avem nevoie de tratamente alopate, dar să combatem efectele nocive avem nevoie de natură, de mama natură. Practic să ne ajutăm organismul. Exact. Pentru ne ajutăm, natura asta face. Întărim organismul, ne întărim sistemul imunitar. Mulți prieteni și pacienții care m-au urmărit de-a lungul anilor mă întrebau: mă, da, ce e sistemul ăsta imunitar? Și atunci am spus, scutul nostru de protecție, exact, până la urmă. Fiecare celulă, fiecare organ în parte, fiecare lucrător. Mie îmi place să le spun lucrătorii noștri din interiorul nostru pe care nu-i prea-i plătim. Acea fabrică pe care o avem în continuare și în permanență în acțiune. Noi sunt alături de noi. Sunt alături de noi când suntem stresați, când suntem supărați. Ei sunt acolo. Ei așteaptă. Așteaptă să-i băgăm în seamă. Exact. Vorbeam într-o zi cu o pacientă și spuneam: draga mea, să știi că ficatul tău suferă. S-a uitat puțin ciudat și a zis: cum adică? El e viu, draga mea, cum să nu suferă? Tate, și doare, pentru că el suferă, el ți-a dat un semn. Atenție! Nu mănânci ce trebuie. Atenție! Oprește-te din ceea ce faci. Da, și categoric, nu doar organele noastre ne trag un semnal de alarmă, ci și starea noastră emoțională, care poate afecta atât de mult toată această uzină pe care o avem în interiorul nostru. Da, izvor de viață până la urmă. Eram pe vremea facultății, în primii mei ani de facultate, un profesor îmi spunea, când a zis: măi, atenția mare, când vine un pacient la tine în cabinet, întreabă-l ce face la casă. E fericit, ascultă muzică, dansează. Care este starea lui? Și eu m-am uitat puțin ciudat: domn profesor, dar stați puțin, că el vine la mine că este bolnav, că îl doare capul, că strănută. Cu eu să-l întreb ce are acasă? Și a spus: când vei întreba, pacientul vei afla de ce suferă. Pentru că starea de acasă, în emoția pe care el o simte, da? Emoția mai puțin bună pe care o acasă simte, nevoia de organismul îi simte nevoia de regenerare și are nevoie de acele plante pe care tu îi le dai mai departe. Vin pacienți către mine și în drum către natură, în drum către ieșiți în parc, plimbați-vă, dansați. Acum vremea ne și ajută. Da, și în afară de asta, a te conecta din nou cu divinul din tine,
nu te poți conecta în fața calculatorului, te poți numai în natură, numai conectându-te cu soarele, zâmbind sau respirând soare. Da? Simțind lumina. Exact. Atât, stăteam acum și mă gândeam, atât soarele cât și luna au efecte importante, pentru că până la urmă, seara când te plimbi în serile de vară, spre exemplu, iarăși sunt lucruri importante pe care noi am ajuns astăzi, din păcate, să le ignorăm. Suntem mult prea preocupați uităm. De viețile din noastre. Din păcate uităm, ne preocupă ce mănânc, cu ce mă îmbrac, dacă am un loc de muncă și uităm de unde venim, cine suntem. Ce face? Și care e principala noastră salvare? Exact. Apropo de ce facem pe acest pământ, am citit de curând într-o carte foarte interesantă, înțeleaptă carte, am citit un paragraf și spunea așa: am rugat smochinul să-mi vorbească de Dumnezeu și smochinul a înflorit. Oh, da. Atât de mult mi-a plăcut și mă gândeam, noi putem face lucrul ăsta, putem să înflorim și noi precum smochinul. Și dacă în fiecare zi ne raportăm la binele din noi, la frumosul din noi, înflorim. La lumina pe care o purtăm fiecare dintre noi în sufletul nostru. Să ne uităm la copii. Copilul este punctul de pornire. Privește copilul, fără griji, senin, îi spun adevărul. Doamna, când îi privești și le spui, ce faci, cum te simți? Da, bine, dar de ce să mă simt altfel? Adică, dar noi oamenii, de fapt am mers la multe conferințe. Ne aforăm de ce e mai puțin plăcut decât de ceea ce este cu adevărat plăcut și important pentru noi. Ideea este că întrebi un om cum se simte și începe să se plângă. Deci, asta am observat-o. Chiar am fost plecată 4 zile la o conferință în Timișoara și am avut mai multe zile de conferință și întrebam, cum vă simțiți astăzi? Murmurau. Wow, încă o dată, dar cum vă simțiți astăzi? Ce vrea să ne spună? Nu înțelegea de ce întrebăm să simte. Oameni buni, sunteți vii. Exact, puteți să trăiți. Puteți să trăiți. Deci a simți, simți iubita de lângă tine, simți prietenul de lângă tine, simți fratele, simți sora. Fii fericit că îi simți. Exact. E foarte important. De asta venim către... către oameni, venim către cei care au probleme, venim cu acest simțământ. Uită-te în natură, vezi ce ți oferă natura și ia de acolo. Admire, pentru că ți le oferă necondiționat. Ți le oferă pur și simplu să te simți tu bine, să fii fericit, pentru că toate sunt create pentru tine. Copacii sunt creați pentru tine, plantele sunt create pentru tine, toate sunt create pentru tine. Întreaga natură este pentru noi. Exact, e creat să te bucuri, să-ți bucuri privirea. Există un proverb care mie îmi place foarte mult. Este de fapt o pildă hindusă. Se spune că Dumnezeu, după ce a creat totul, această minunată creație a lui, a spus, a trimis oamenii pe pământ să se bucure de creație. Iar oamenii stăteau și fugeau înapoi la Dumnezeu și spuneau, măi, nu mai veniți la mine, stați acolo, pentru acolo e pentru voi bine. V-am oferit de toate. Ei veneau înapoi. Până la urmă au făcut un sfat și au spus, hai să facem o poartă, să încuiem acea poartă, să-i lăsăm acolo pe acei oameni, să se bucure de ceea ce am creat. Dar unde ascunde încheia? Și-a pus întrebarea. Și atunci i-au zis, păi în pământ, nu, că vor ajunge oamenii și acolo, pe lună, vor ajunge și acolo, în apă, vor ajunge. Și atunci unde, Doamne? Și-a spus, hai să o ascundem în inima lor. Pentru că ei niciodată nu vor ajunge acolo, vor căuta în exterior, exact. Dar în sufletul lor nu se uite niciodată să caute, că acolo de fapt este esența. Așa și cu plantele noastre. Plantele au esența. Dacă combinăm esența pură cu tratamentele alopate, că suntem, că avem o problemă cu vasele de sânge înfundate, avem ateromatoză pe vasele de sânge, ale grăsimi mai puțin bune care se depun. Avem nevoie de tratamentul alopat, dar avem nevoie de un tratament natural să susținem, nu să eliminăm, să susținem tratamentul alopat, să susținem alimentația. Să îmbunătățească până la urmă toate beneficiile pe care ni le oferă
nu putem, tratament. Nu putem, noi pentru a ne ajuta corpul, nu venim cu eliminări, venim cu, aducem ceva bun, nu scoatem ceva bun din viața noastră. Tratamentele naturale și toate plantele pe care le întâlnim la fiecare pas, ele vin, că găsim, călcăm pe pătlagină, chiar admiram într-o zi într-un parc pătlagină, cât de minunată, că trecem pe lângă umbrusture, care ne ajută foarte mult, pe lângă coada calului, coada șoricelei. Celebra rostopască. Vai, e celebră, într-adevăr, este foarte, foarte bună, trecem pe lângă ele și nu ne dăm seama. Simple buruieni. Nu sunt simple, sunt date cu grijă. Da, dar sunt de multe ori așa privite de către noi toți până la urmă, pentru că nu ne dăm seama ce beneficii și ce chei se ascund în interiorul lor. Le iubesc, iubesc plantele, iubesc, pentru că știu ce acele plante, câte lucruri minunate ne aduce în viața noastră. Și practic, majoritatea plantelor din jurul nostru, și sunt sigură că în mare parte cam toate, vin să ne susțină organismul și să-l ajute. Noi însă nu ne dăm seama, până nu cunoaștem concret beneficiile pe care le poate avea o anumită plantă. Dau acum exemplu, pentru că am citit pe internet, de mâna Maicii Domnului. Caprifoi, se cât caprifoiul, da. Cât da, e important, da. Eu așa îl cunoșteam din copilărie. Da, da. Îi admiram mireasma, mă bucuram de ea ca plantă, fără să știu că de fapt ea m-ar fi ajutat în suferința pe care o aveam eu la momentul respectiv. Exact. Și încă o mai am, din păcate. Dacă o să observați, că Dumnezeu ne dă remedii pentru tot ce ni se întâmplă în viață. Exact. Că vine printr-un om, că vine printr-un cineva, un membru al familiei, că pur și simplu apare pe stradă. Am mers undeva la o doamnă, nu putea să vină la mine la cabinet și a zis, da, doctor, veniți dumneavoastră, că mă simt foarte rău, nu mai pot să merg, am dureri foarte mari de picioare. Am intrat în curtea doamnei, locuia undeva la curte și am văzut așa, pe lângă gard, rostopască, am văzut troscăt și am văzut brusture. Și am intrat în casă și am spus, doamnă dragă, suferiți cu ficatul, aveți probleme cu articulațiile și durerile de oase și aveți probleme cu asimilarea calciului. Fără să-mi spună, dar am văzut ce plante îi dăduse Dumnezeu în curte. Oh, da. Da. Adică îi dăduse și remediu, doar că nu l-a băgat în seamă. Era cheia. Era cheia. Deci nu s-a uitat lângă ea. Deci căuta oriunde în altă parte, doar că acolo. Nu a căutat și nu s-a uitat. Să vadă că în curtea ei era vindecar. Confuzia, cheia este natură. Exact, cheia. Cheia pe care Dumnezeu a ascuns-o bine de tot este atât de aproape de noi, de fiecare. Da. Și doar că trebuie să... De exemplu, de multe ori mă trezesc punând anumite întrebări. Îmi pun eu anumite întrebări și plec. Și la un moment dat văd pe un afiș că scrie răspunsul la întrebarea mea sau vine o pacientă sau un prieten și îmi spune și îmi dă răspuns la întrebare. Dar dacă am fi atenți, ar fi bine dacă că nu. Dacă am fi mai atenți. Exact, mai atenți. Deci nimic nu este întâmplător în viață. Totul vine, totul vine pentru noi. Totul vine să ne scoată de acolo și să ne zgudeie puțin. Pentru că mai va ajunge. Ridicați-vă, faceți ceva pentru voi. Dacă în alimentație. Puteți să faceți. Dar putem să facem, exact. Pentru că avem puterea de a face lucruri minunate pentru noi, să mâncăm sănătos. Avem puterea să gândim, avem puterea, deci noi suntem, avem liberul arbitru, putem face orice. Ne este permis să facem orice pentru noi. Dar că din păcate ne retragem acolo în cochilia noastră și stăm acolo și așteptăm să vină cineva și să, hai, ieși afară de acolo, trezește-te. Toate acestea ne ajută la starea noastră de bine. Momentul în care suntem în ordine și ne simțim într-un fel pe care cu greu cuvintele îl pot, în acel echilibru pe care trebuie să-l avem atât fizic cât și emoțional, și după ce am găsit această cheie în natură, ne dăm seama, revenind la obiectivul pe care noi îl avem în această seară, faptul că
vrem să le prezentăm telespectatorilor și prietenilor noștri niște produse care au deosebite beneficii pentru noi, pentru bolile pe care le avem acum, în zilele noastre. Nu numai de pentru boli, și pur și simplu să prevenim. Exact. Pentru că a preveni ne costă mult mai puțin decât a trata. Noi am venit cu două produse din Statele Unite ale Americii. Da. Cu două produse la o firmă care este lider mondial în extracția din semințe. De se ocupă cu acele produse naturale presate la rece din semințe, de o foarte, foarte mare calitate, venim să suplimentăm. Produse bio care mi-ai vorbit tu. Produse bio care nu conțin conservanți, sunt recomandate de la copilul de 6 luni până la adultul de 100 de ani. Sunt recomandate pentru că ele vine ca un aliment. Eu le recomand mămicilor când încep copiii alimentația diversificată. Și să spun și de ce. Suntem 70% apă, deci creierul nostru este 70% apă, iar 30% grăsimi de bună calitate. Iar în aceste pliculețe, da, găsim acele grăsimi de bună calitate de care noi avem nevoie în fiecare zi. Că avem nevoie să topim ateroame de pe vasele de sânge, să topim grăsimile de pe ficat, să funcționeze bine rinichiul, să ne funcționeze foarte bine circulația periferică. Adică avem nevoie de toate astea să funcționăm în fiecare zi, să ne trezim de dimineață, să mergem la servici, nu avem timp să mâncăm bine, da? Deci ne ajută, aceste produse ne ajută să ne aducă în viața noastră starea de bine. Și le putem combina și cu tratamentele alopate. Unde mai putem combina aceste produse minunate? Acolo unde, din păcate, apare o afecțiune foarte, foarte gravă. Nu ne mai putem hrăni, ele ne vin ca o hrană. Sau avem nevoie de detoxifieri. Avem nevoie de oxigenare de bună calitate a sângelui. Avem nevoie de o regenerare a sângelui, de o creștere a hemoglobinei, da? Acolo unde sunt anemiile. Deci aceste produse naturale presate la rece vin cu această misiune de a ne hrăni organismul, de a aduce stare de bine în organismul nostru. Important este faptul că aș vrea acum să ne axăm puțin pe grupele de vârstă oarecum sau pe obiectivele cheie pe care le au aceste două produse, pentru că spuneai tu că se adresează inclusiv celor mici. Așa este, de când începe alimentația diversificată. De multe ori am observat copiii noștri refuză morcovul, refuză sfecla roșie, care este extraordinar de bună, ne ajută la formarea hematiilor, refuză verdele, care este extraordinar pentru oxigenarea sângelui și ne aduce o masă excelentă, masa verde. Și atunci, ce facem noi, părinții? Începem să găsim metode alternative. Exact! Și atunci apelăm la produse naturale de bună calitate să le aducem în corp ceea ce lor le lipsesc. Am copii la cabinet care vin mămicile și spune: acest copil n-a mâncat de când s-a născut morcov. Ajutați-mă, că are nevoie de beta-caroten. Convingeți-l. Și atunci eu, ca părinte, da, sunt și părinte, vin și le explic de minunat el și el stă: nu. Dar uite că morcovul plânge că nu vrei să-l mănânci. Nu. Și atunci, bine, atunci dacă eu te-aș servi cu un suculeț bun, ai vrea? Wow, sticlesc ochii când aude de ceva bun un suculeț. Și atunci le dau aceste produse pentru că li se administrează foarte ușor, este un produs foarte bun, o să vă arătăm. Pe care putem să-l luăm cu noi și în călătorie, având în vedere că vine vara și o să și avem nevoie să plecăm. Da, avem nevoie, este ușor de purtat, este doza, în pliculeț este exact doza de care avem nevoie în fiecare zi, doar acolo unde sunt afecțiuni se mărește doza, dar pentru profilaxie, un pliculeț pe zi este suficient. Nu e o problemă și dacă luăm două, trei pliculețe cu noi. Da, să știți că am sportivi foarte mulți care folosesc produse
resursele acestea sportivi, adică nu neapărat sportivi de performanță. Având în vedere că se adresează și sportivilor aceste probleme. Nu neapărat sportivilor de performanță și oamenilor care merg la sală. Exact. Da? Pentru că produsul conține și deriboza, că deriboza este un polizahar care îl secretă ficatul nostru. Dar pe un fond de oboseală, da, el nu mai secretă. Da, stă și el cu mințel în stand-by, spune, m-ai obosit destul, ce să mai fac? Nu mai pot. Și atunci avem nevoie să suplimentăm, se ajută ficatul să metabolizeze și ajută. Acest produs are extrase din chimion negru, are extrase din struguri chardonnay, adică omega 3, 6 și 9, extrase din zmeură neagră, extraordinar estrogen pentru femei, deci este recomandat și doamnelor când au, de exemplu, știm că suntem conduși de hormoni, deci toți suntem conduși, sunt șefii noștri în ghilimele. Și acești hormoni, dacă depinde, glanda tiroidă secretă mai mult sau glanda pineală mai puțin, sau intră într-un dezechilibru, avem nevoie să-i echilibrăm. Iar acest pliculeț minunat roșu poate să echilibreze acești hormonii noștri care, de exemplu, ne spune, dar eu am, îmi spunea o pacientă, hormonii mei sunt în regulă, nu sunt, n-am de reglări hormonale, zic, dar te superi câteodată? A, bineînțeles, toată lumea se superi. Ești stresată la servici că nu ți-ai terminat lucrarea? Da, normal. Mergi la examen, ești... Da, e, atunci hormonii sunt foarte supărați. E cazul măcar să încerci. Da, nu înțelegea de ce îi spun eu. Că, nu, dar eu sunt ok, hormonii mei se... Ba, nu, noi avem impresia asta, dar la o mică dereglare, de exemplu, nu poate am... mai bine spus, ne dăm impresia aceasta. Da, ne dăm impresia ne că dăm impresia că totul este bine. Dar de fapt lucrurile dar nu știm de fapt de ce suntem nervoși, de ce nu ne găsim locul, de ce nu ne regăsim acolo unde suntem. De multe ori nu ne regăsim pentru că nu suntem mulțumiți cu noi și căutăm în exterior. Că dacă ne-am uitat în interiorul nostru, exact, ne-am mulțumit foarte, am văzut ce acolo, care sunt valorile noastre, cum suntem noi ca oameni. Ce... Și de fapt, să ne privim în oglindă și să spunem așa, wow, ce a creat Dumnezeu. Exact. El știe ce creează, deci creațiile lui toate sunt perfecte. N-avem cum să fim mai puțin perfecți, pentru că El ne-a creat perfect. Acum stau și mă gândesc, pentru că este o perioadă în care copiii și tinerii se simt foarte încărcați din punct de vedere emoțional. Mă refer la perioada examenelor. Știind că aceste două produse sunt importante inclusiv pentru adolescenți. Așa este. Îi putem ajuta pe copiii noștri din examenele. Examen la BAC, unde sunt fiul meu, îți spun un secret, fiul meu înainte să merg la BAC, el face și sport și folosește înainte de a merge la sală și după cât un pliculeț, dar înainte să meargă cu două săptămâni la examen, asta așa, te rog frumos să-mi dai 5 pliculețe pe zi. Și am zis, de ce? Deci simți tu asta? Și am zis, da, pentru că organismul meu are nevoie, eu sunt foarte stresat. Și vreau să vă spun că am mers după ce a consumat în fiecare zi, am mers așa foarte vioi la examen și a spus eu sunt pregătit pentru că organismul meu este pregătit. Și într-adevăr a luat bacul cu note destul de mare și este primul an la kinetoterapie. Deci l-a ajutat. A venit cu ceva plăcut, n-a venit agresiv. Pentru că dacă vii cu lucruri plăcute, cu suplimente plăcute, nu ca să le iei, să agresăm acest corp minunat, nu. Să venim cu lucruri plăcute, atunci corpul le va primi și le va asimila. Și natura, practic, ajută, alină și vindecă. Așa este. Și susține în același timp. Ne susține atunci când ne este mai greu. Ne ajută atunci când apelăm la ea. Da. Dacă nu când apelăm... știm la cine trebuie să apelăm, de fapt. Da, am întâlnit foarte mulți tineri care îmi spuneau, dar ce nevoie am eu? Și am spus, ești stresat, ești obosit, te concentrezi ore întregi, nu poți să dormi noaptea. E o problemă foarte mare. Foarte mare. Te concentrezi noaptea în fața calculatorului, pe diferite jocuri. Ai nevoie, corpul tău are nevoie. Dacă tu nu simți acum, peste 5 ani vei simți. Vei simți orele de nesom din tinerețe, ce le vei simți. Îmi spunea un terapeut cu care eu am făcut anumite ore de fitoterapie, îmi spunea,
ascultă-ți corpul și dă-i ce-ți cere. Păi cum? Păi am nevoie, ați observat că de multe ori vă treziți dimineața și vreau să beau multă apă, are nevoie, e însetat. Exact. Sau vreau să beau mult lapte, are nevoie, sau vreau să mănânc multe nuci. Fiecare el știe ce trebuie să ceară și dacă nu suntem atenți să-i dăm ceea ce cere, cere azi, cere mâine, cere poimâine, nu-i dăm, atunci apar carențele de vitamine și oligoelemente, apar lipsurile. Categoric. Și atunci e bine să observăm, măi, ce îi place corpului meu astăzi, ce mi-a cerut. Vreau să spun că de multe ori ne șocăm, ne plac anumite lucruri, băi, dar de ce, că mie nu-mi plăcea. Chiar povesteam cu o doamnă și îmi spunea, știți, doamnă, vreau să vă povestesc că într-o zi îmi venea să mănânc var. Și eu zic, ok, și ce ai făcut? Păi îmi venea să mănânc, da, ai o lipsă de calciu. Mergi la doctor, la un laborator, fă-ți analiza și așa era, avea o lipsă. Deci ne spune de ce avem lipsă, ne pregătește. Și ne avertizează unde este acel punct sensibil pe care îl avem. Ne avertizează, dar de multe ori ne ducem la analiză și vai ce repede, cum m-am bolnăvit eu, că eu nu știu, m-am simțit bine. Noi ne-am dat această stare de bine pe care ne-am indus-o și ne-am impus-o. Era sintetică, o stare de bine sintetică pe care ne-o dăm în fiecare zi. Ne trezim, de multe ori nu ne vine să ne ridicăm din pat, dar ne ridicăm. Trebuie. Nu ne gândim. De ce acest trebuie? Pentru că de multe ori nu trebuie și trebuie e bine să mai lași un pic, să vezi oare de ce? De ce trebuie? Pentru că este neapărat nevoie să ajungem la serviciu, pentru că avem îndatoririle, trebuie să ne ducem copiii la grădiniță, la școală. Și pentru mai când avem timp. O să aflăm după o scurtă pauză publicitară, când vom avea și timpul în care să vă putem anunța despre aceste produse minunate, așa că nu plecați nicăieri, rămâneți alături de noi.
revenit în direct, doamnelor și domnilor, și pentru că vă anunțam înainte de pauza publicitară că o să vă dăm și o să vă anunțăm care sunt aceste minunate, nici nu știu cum să le spun, chei către sănătate, către natură sau chei ale naturii până la urmă. Cred că cea mai îndreptățită să anunțe aceste produse minunate ești chiar tu, pentru că le reprezinți și te reprezintă în același timp. Da, întotdeauna mi-a plăcut să umplu cu produse concentrate și în acest pliculeț, un pliculeț extraordinar care are extrase din semințe, extrase din struguri chardonnay. Poți să-i și spui extrase, numele în așa se numește Soul. Da. Se numește Soul, este de la firma Ray International, o firmă din America, lider mondial în extrasele de semințe. Este firma despre care noi am vorbit înainte și da, acum a venit timpul să o și exact, se numește anunțăm. Ray International, firma, și a scos pe piață din România două produse Soul care vine să regenereze, da. Iar Core, verdele, adică viață, care vine să detoxifice. Deci facem o detoxifiere și o regenerare în este același timp. Este inima detoxifiere. Exact, dacă exact, aici avem inimă și aici suflet. Exact. Deci vezi ce nume frumoase, Soul și Core. Există un club care se numește Clubul Semințelor de Sănătate și un număr de telefon unde vă puteți înscrie. Da? Se numește, numărul de telefon este 0722 68 8325. La acest număr de telefon vă puteți înscrie să participați la clubul nostru de sănătate. Participarea este gratuită sau puteți intra pe Facebook să căutați Clubul Semințelor de Sănătate. Vă înscrieți acolo, noi ținem periodic, o dată pe lună, o dată la două săptămâni, ținem prezentări în Ploiești. Și în afară de asta, ceva foarte important să vă transmit este că căutăm colaboratori. Firma Rain International caută colaboratori în toate orașele țării și județele. Ce vârstă trebuie să aveți? Între 18 și 100 de ani. Deci nu trebuie să aveți mai puțin de 100 și de ani. Sunt convinși că natura ajută. Bineînțeles, oameni care vor să se ajute cu natura în același timp. Sunt două produse minunate, se folosesc foarte ușor, pur și simplu se desface și tocmai se bea imediat. Tocmai de aceea imediat. Spuneam că îl puteam lua cu noi oriunde. Nu avem timp să mâncăm. Nu avem timp să luăm masa de prânz. Am luat acest pliculeț de Soul, l-am pus în buzunar și mi-am luat masa de prânz. Nu mi-am luat sufletul cu noi. Exact. M-am trezit de dimineață și nu am avut să-mi iau micul dejun. Îmi iau pliculețul de Soul, iau micul dejun pe drum, în mașină. Este foarte ușor. Se agită pentru că sunt semințe, extrazi din semințe de bună calitate. Și foarte delicat la gust. Foarte bun. Are un gust extraordinar. Copiii iubesc. Le dau copiilor de la 6 luni până la... până când își aleg ei, mămicile poate să-i hrănească pe copii. Mulți copii nu pot să mănânce legume, nu pot să mănânce fructe, nu, pur și simplu, nu le plac. Și poate la un moment dat nu putem face acea detoxifiere a organismului pe care o face. Exact, nu, pentru că aici sunt concentrate, aici sunt la nivel nanometric concentrate, venim cu Core, odată pe zi un pliculeț ne detoxifică, topește grăsimea de pe ficat, topește grăsimea de vasele de sânge, pur și simplu avem scaun normal în fiecare zi, că foarte mulți dintre noi sunt constipați, au probleme și atunci ajută. Și în afară de asta, vreau să vă spun că dacă din păcate s-a instalat o afecțiune gravă, aceste două produse vă ajută să treceți cu bio peste stările grave. De exemplu, ele vine ca un ajutor în chimio și în radioterapie. Ele vine ca o hrană, ca o purificare. Core vine și elimină și afară, iar Soul vine și regenerează. Gândindu-ne ceea ce conține Core, conține spirulină, conține chlorella, conține extras din semințe de chinion, extras din semințe de merișori, conține aloe. Deci este un produs verde, un produs viață. Exact. Asta înseamnă o să verdele. Te rog să mai spui o dată numărul de telefon și încă pagina dată, de Facebook, clubul, în așa fel încât să ne amintim. Din nou, Clubul Semințelor de Sănătate, căutați-ne Clubul Semințelor de Sănătate, pentru că astea sunt semințe de sănătate. Intrați și cereți-ne prietenia, pentru că noi vom primi cu brațele deschise. Iar numărul de telefon unde puteți să sunați este 0722 68 8325. Deci 0722 68 8325.
Vă va răspunde un domn de aici, din Ploiești, care este colaboratorul nostru din Ploiești și așteptăm noi colaborări, vă așteptăm alături de noi. Și pe pagina de Facebook vor putea afla telespectatorii noștri și de acele întâlniri lunare sau de două ori pe săptămână. Și în afară de asta, acolo pe pagină puteți lăsa mesaje pentru mine, mesaje unde să mă întrebați diferite lucruri. Uite, am nevoie pentru. Eu acolo vă voi răspunde cu mare drag, vă vom spune unde să ne găsiți și când să ne găsiți. Deci cu un soul și cu un core, viața noastră va fi mult mai ușoară, va fi super. Eu îl folosesc în fiecare zi. Core nu folosesc în fiecare zi, da? Dar atunci când este nevoie. Atunci când este nevoie, dar soul îl folosesc în fiecare zi. De exemplu, am plecat de dimineață, nu am avut timp să-mi iau micul dejun, am luat un pliculeț, mi-am luat micul dejun în mașină. Deci este o masă excelentă și de bună calitate. Ne-am găsit acel timp și pentru noi. Exact, am găsit și timp pentru noi. Să putem să mâncăm deci, ceva. Firma Rain International vine cu această propunere de a căuta colaboratori în toate orașele și satele și oriunde sunt oameni doritori de bine, doritori de a cunoaște nou, soul și corp îi va ajuta. Că avem nevoie să ne hrănim, că avem nevoie să tratăm, că avem nevoie să scăpăm de un colesterol, putem apela la aceste produse fără atât niciun. De importante pe care le recomandăm telespectatorilor noștri să le caute pe internet, pe pagina de Facebook, pe numerele, la numărul de telefon da. Pe care l-am amintit. Clubul Semințelor de Sănătate, acolo poate să intre, să participe, pentru că sunt mulți care vor... Avem în toate orașele din țară acest club de sănătate și sunt mulți doritori să vină alături de noi și așteptăm și pe cei din Ploiești, de ce nu? Deci chiar vă rugăm să veniți. Și sunt sigură că există și doritori din categoria vârstei a treia, exact. Despre care vroiam să vorbim în mod special, pentru că am amintit de copii, de adolescenți, de sportivi, de oamenii care sunt foarte activi și au atât de multe lucruri de făcut în fiecare zi. Iată că acum a venit timpul să ne gândim și la cei care sunt alături de noi, au o anumită vârstă și pe care trebuie să-i păstrăm în formă. Pentru că avem nevoie de ei, de înțelepciunea lor, pentru că după o anumită vârstă devenim înțelepți. Eu aș vrea să devenim mai, mai rapid. Noi mai devreme, da, bine ar fi. Da. Știți că există, dacă nu ai un bătrân, cumpără-l. Da. Deci ne bucurăm că îi avem alături de noi. Da, într-adevăr, din păcate, ei vin și cu o vârstă înaintată, dar vin și cu probleme. Pentru că de-a lungul anilor stresul a lăsat urme, munca, pentru că ei au muncit mult mai mult. Deci noi acum muncim psihic. Ei au muncit și psihic și fizic. Și fizic. Deci exact. La ei, deci acolo, când au, merg, de exemplu, am mers în spital la o prietenă de-a mea și îmi spunea, să știi că a apărut accidentă vasculară cerebrală la 40 de ani. 35-40 de ani, deci foarte devreme. Era, se numea, accidentul vascular cerebral era boala bătrâneții, așa o numeam noi acum mulți ani de zile, pentru că venea după 70-80 de ani, acum a venit mai rapid. 60 de ani, o doamnă m-a sunat săptămâna trecută și îmi spunea, am suferit un accident vascular cerebral. De ce? Pentru că vasele de sânge s-au înfundat, da? Vasele de sânge, li s-a pus ateromatoză pe vasele de sânge și atunci s-a deblocat acolo un aterom și a provocat accidentul vascular cerebral. Putem să-i ajutăm pe acești oameni, putem să ajutăm diabeticii, putem să ajutăm cei cu probleme cu ficatul, colesterolul prea mare, îi putem ajuta cu tratamentele noastre celebrul naturale. Colesterol care a ajuns o boală a secolului. Exact, pentru din cauza alimentației, pentru că nu ne alimentăm corespunzător, ne mâncăm pe fugă. Ritmul de viață. Dar a mânca pe fugă și a lua medicamente pur și simplu cu sacoșa. Știți că au ajuns să ia, deci când vin la mine la cabinet, 10 medicamente pentru ficat. Dar nici nu mai știu la un moment dat cum să le luăm pe care le-am luat, pe care nu le-am luat. Exact, exact. Și de asta noi am organizat aceste cluburi de sănătate, de a discuta cu ei, de a vorbi cu ei, de a se ridica în sală. Știți cât de bucuroși sunt că ei sunt alături de noi? Sunt se ridică ascultați. Și spune, da, doctor, uite, am colesterol de 7 ani, mă lupt cu el și nu reușesc. Și atunci eu vin și spun, uite, ce ar fi să ții acest regim alimentar? Să mănânci mai multă varză sau mai multă verde sau mai mult roșu, pentru că există o alimentație
foarte, foarte bună alimentația pe culori. De exemplu, ce ne aduce nouă alimentele? Ce ne aduce alb? Albul se recomandă sistemului osos. Merge pe sistemul osos. Dacă luăm o țelină și o tăiem pe din două, ne uităm la ea, observăm că seamănă cu sistemul osos. După aceea, portocaliu. Pentru ce vine? Pentru multiplicarea. Portocaliu ajută foarte mult enzimatic. Vine și ne ajută portocaliu ficatul. Ne ajută splina, portocaliu. După aceea venim cu verdele, care verde înseamnă viață. Verde, luăm verde, exact cum spuneam de produsul nostru puțin mai devreme, venim și detoxifiem, oxigenăm, purificăm, pentru că reziduri... Regenerăm. Regenerăm, reziduri rămân, după fiecare masă rămân de reziduri. De exemplu, prăjim, da, uleiul. Să știți că este un reziduu. Uleiul prăjit se depune pe vasele de sânge, este, nu este bun. Asta e bine ca după ce am gătit să punem o lingură de ulei în mâncare. Ulei presat la rece de bună calitate, nu ulei procesat. Da? Pentru că eu dintr-o sticlă de ulei din un litru am, cred că, 3 luni de zile. Salata o stropesc, da? O linguriță pe salată, o linguriță pe mâncare. Folosesc foarte puțin ulei, dar de bună calitate. Un ulei presat la rece este un ulei bun. Da? Și celebrul ulei de măsline. Exact. Este atât de bun. Ulei și uleiul de floarea soarelui. Tot ce, sigur, este presat la rece este foarte, foarte bun. Și atunci acel ulei nu se mai depune pe vasele de sânge pentru că nu este procesat. Uleiul procesat devine toxic. Deci avem regenerarea cu verde, toate impuritățile. Ce avem? Avem movul, care vine și formează hematiile. Vine movul și ne purifică sângele. Movul doar pe sânge. Sfecla, varză roșie, tot ce e mov, murele, toate fructele vinetele, de pădure, vine, știți la cine, vinetele sunt pentru cavitatea uterină. Oh, da? Interesant, da. Pentru cavitatea uterină, chiar și seamănă. Da. Dovlecelul pentru pancreas, seamănă cu dovlecelul ca pancreas. Ce mai seamănă cu pancreasul? Cartoful dulce. Da? Deci ne dă farmacie. Din natură. Farmacie. Natura este o farmacie. Masa noastră, dacă încercăm să mâncăm, să avem toate culorile... Să facem curcubeul din farfurie. Exact. Curcubeul din farfurie înseamnă sănătate. De asta produsele... Și de ce cu nu care... pentru copii sunt atât de încântătoare culorile? Da, și sunt... Dar trebuie să le dezvoltăm de acasă. Dacă noi ne ducem către copilul nostru, către părintele nostru, către bunicul nostru... Către farfurie, noi? Către noi, cu o farfurie mai puțin plăcută, sigur îmi taie pofta de mâncare. Să văd ceva acolo, un conglomerat de ceva și nu îmi dau seama ce este acolo. Nu-mi dau seama care este roșia, care e vânăta, care e mazărea, care e fasolea. Acel amestec pe care acel îl facem. Amestec tamasic, din punct de vedere ayurvedic, eu am terminat și ayurveda. Din punct de, adică n-am terminat-o, că nu se termină niciodată ayurveda, trebuie să înveți mulți ani. E o mâncare grea, o mâncare care se digeră greu, o mâncare care vine ca un balast. Da? Normal că corpul va sta și va suferi. De exemplu, alimentele, cum le combinăm? De exemplu, mâncăm pește. 100 de grame de pește de bună calitate, un pește slab, nu pește gras, îl punem la cuptor și îl punem pe farfurie, da? Somon, păstrăv, șalău, da? Îl punem pe farfurie, biban de mare, iar lângă el ce punem ca să arate bine? Păi punem morcovi, punem brocoli verde, deci punem portocaliu, punem verde, punem o bucată de sfeclă, da? Punem o salată, deci combinăm verdele, portocaliu și cu mouă. Ați observat că n-am spus cartof. Nu se combină peștele cu cartof niciodată. E o greșeală când văd, cartoful balonează, nu are ce căuta lângă pește cartoful. Cartoful îl punem într-o salată. Da? Tăiem cubulețe și îl amestecăm într-o salată. Niciodată nu-l mâncăm sau cartof prăjit cu brânză. Nu. Sau nicio formă, nu. Și am observat marea majoritate că pregătesc cartofi cu brânză, deci benzină pe foc, deci nu este bună combinația. Sunt gustoși, dar nu sunt sănătoși. Nu sunt sănătoși. Eu le învăț pe pacienții mei și pe părinți să bage în cuptor cartofii. Să
bage în cuptor cartofii. Se prepară și mai repede, dacă se prepară și mai repede și în afară de să nu sunt prăjiți în baie de ulei. Și le spun așa, luați cu pensulă ulei de măsline sau ulei presat la rece, dați pe cartofi, pictați un pic cartoful cu ulei și puneți-l în cuptor, puneți condimente verzi, nu condimente la punguțe, verzi, luate de la mama natură, fărâmate foarte bine și puse pe mai ales acum că în grădină și oriunde până la urmă și pe... dacă am stat și pe balcon, dacă am stat la bloc, știm foarte bine că putem să facem o duc până la piață și să ne luăm aceste plante. Da, mi-am cumpărat în fiecare an, îmi cumpăr mentă, îmi cumpăr oregano, îmi cumpăr verzi și le pun pe la geam. Și pe atunci, rup cu o frunză și vin și pun, după ce am terminat masa, pun deasupra. Nu doar că dăm un aspect mai, mai frumos. Că dă un aspect, te îndeamnă către starea de bine pe care noi trebuie să o avem în momentul când începem să mâncăm. Trebuie să avem o stare, nu trebuie să fim supărați, pentru că acea mâncare nu mai intră cu informație bună în noi. Pur și simplu cu acea schimbă. Cu energie pozitivă. Bineînțeles, se schimbă. De exemplu, dacă stai la masă și sună telefonul, nu răspunde, te rog. De ce să răspunzi? Da? Nu! Mănânci liniștit, îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru acea mâncare care ți-a dat-o și după aia suni, răspunzi la telefon, pentru că ești la masă, ești cu tine, da? Mănânci, mesteci. Este acea taină. Acea taină. A naturii. Exact. Mi-aduc aminte că bunicul meu spunea, la masă nu se vorbește, la masă doar se mănâncă, încet, fără zgomot. Dar acum am observat cum se iau mesele. Numai acea taină. Bunicii noștri, Dumnezeu să-i odihnească, aveau grijă de noi să fim liniștiți la masă, pentru că spunea, cum ai mâncat? Așa vei digera. Mănânci repede! Vreau să spun că vor rămâne foarte multe toxine, va rămâne mâncarea nedigerată. De exemplu, dacă avem în farfurie acel curcubeu frumos, o să observăm că digestia va merge foarte bine, pentru că avem din toate. De exemplu, carnea, putem să punem la grătare, eu nu mănânc carne, eu sunt vegetariană de foarte mulți ani, prefer să mănânc mai mult legume, fructe, cereale, semințe, să-mi fac lapte din semințe, pentru că mi-am dat seama că semințele mi-aduc necesar de calciu, de magneziu, de fier de care eu am nevoie, mai mult decât din lapte. Dar sunt persoane care mănâncă lapte, mănâncă brânză, mănâncă carne. E bine să știi cum să o alegi și cum să o gătești. E bine să pui 100 de grame de carne și 250 de legume. Întotdeauna legumele să fie întotdeauna mai multe în farfurie decât carnea. Carnea se digeră în 7 ore, legumele într-o oră și jumătate. Adică sunt atât de importante sunt pentru foarte, organism. Foarte importante. Pentru că după aceea ajungem să ne plângem că vai, uite, nu dorm bine, vai, uite, au apărut afecțiunile. Și trebuie să ne întoarcem din nou la alimentația natural sănătoasă. Dacă stăm să ne aducem aminte, bunicii noștri mâncau o dată pe săptămână carne. Este adevărat. Deci o dată pe săptămână mâncau carne, tăiau o găină de curte și din acea găină făceau și ciorbă și supă și pilaf și de toate. Deci găteau dintr-o găină. Deci acum nu, acum mâncăm o găină o dată, exact. Deci trebuie să avem grijă ce mâncăm, cum mâncăm. Ca să nu și devină proporția pe care și alimentele să nu ne devină avem. Toxice. Deci alimentele, dacă le mâncăm nu, mai puțin bine, da? Devin toxice. Nu mai sunt atât de bune pe cât ar trebui. Și de asta apar produsele naturale care să suplimentăm acest aliment. Vorbeam de bunicii noștri, au nevoie de ajutor. Au nevoie pentru că au muncit foarte mult și n-au avut timp de ei. Și au nevoie să-i ajutăm să suplimenteze. Sunt oameni care vin la mine de 70-80 de ani și îmi spun, da, doctor, am nevoie, știu că, uite, nu mai am energie și aș vrea să mă plimb cu nepotul în parc. Ajutați-mă! Și atunci dau suplimente pentru a avea energie, pentru a ieși să se plimbe. Sau pur și simplu îi ajut în tratamentele alopate. Știu că sunt toxice, dar sunt necesare. Și atunci vin cu tratamente naturiste să-i ajut să depășească ușor. Și cu acele sfaturi pentru suflet pe care ni le-ai oferit tu în această seară, făcându-ne această întâlnire o bucurie și această ediție una de suflet și de colecție. La fel cum sunt toate celelalte, pentru că invitații pe care îi aduc în prim planul telespectatorilor și prietenilor mei din fiecare seară
Devin și prieten de suflet. Sunt lecții de viață pe care eu le învăț. Sufletele atrag suflete, iar noi toți suntem lecții. Și sunt sigură că în această seară le-am atras atenția telespectatorilor noștri să fie mai vigilenți la cheia care se află în natură și la faptul că natura chiar ne vindecă. Tu ne-ai vindecat în această seară prin sfaturile pe care ni le-ai dat. Îți mulțumesc din tot sufletul pentru că ai fost alături de noi. Cu mare drag te mai așteptăm. Sper că v-a ajuns la suflet și această ediție. Vă mulțumesc pentru că ne-ați fost alături. Sperăm din tot sufletul ca natura să fie acea cheie care vă readuce zâmbetul pe buze și acea fericire care generează binele din lăuntrul nostru. Până la următoarea revedere, vă doresc o seară frumoasă și toate cele bune!